No, bună ziua, oameni buni, bine v-am găsit la un episod nou de Block and Load. Da. Hai să începem, ce să mai zic? Nu mai ce zic. Ce să mai zic? Ia, aleluia. Ce repede. Trigagici. Dacă vreți să-mi spuneți ce vreți, să-mi propuneți ce jocuri care ați vrea voi să postez, în afară de Minecraft, orice joc până și CSGO, dar spraf. Hai să joc cu ăsta să văd care traverse. Da, mă, hai să ne dăm mari. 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 Hai să ne dăm mari, mă. Care pe care. Nu cred că îl iau pe Ninja. Da, îl iau pe Ninja. Și... băi, nu am votat. Hai să începem așa, ce mare șmecherie. Să sperăm că o să facem un rezultat mai bun. Am jucat înainte și am pierdut. Cred că nu mai câștig niciodată. Cred că am acum și bonus, habar n-am. Ne? Ok. Ok. O, am nevoie. Hai să începem. E o curvă. Pip. Nu. Eu mă duc la baza hailaltă. Voi nu știu ce. Hai să acopăr și astea de aici. Hai, nene, hai, nu e aici moșul. Baba. Habar n-am ce să spun. Așa de concentrat aici. Am nivel 31. Ia mă și pe ăsta. Bă, nu mă nerva, că eu am nivel 31. Ia. Bă, ia ăla mă și pe ăsta. Bă, dar ce? Stai, nu mai am cu cine juca. Măcar dacă te-ai dat de acolo, bată-te ploaia. E așa se face. Katana. Asta roșu. Ce era? Pac, pac. Eu pun aici. Ce? Ce boră? Ciune sună. Ura ta ta ta. Me pare pe pe pe. Ce talent incredibil am la cântat. Sunt cel mai bun de la școală. Nimeni nu mai e. Eu sunt cel mai bun. Eu și pe aia din a 10-a. Copii cu minți. Dacă reușesc asta în 2 minute să pice toată clădirea, e cel mai bun. Dacă vreți să spuneți în comentarii care ați vrea să fie următorul caracter deblocat. Asta mă interesează cel mai mult. Da, și like-urile. Da, mai puțin.
Nu. Nu, nu, nu. Nu, nu, nu. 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 Și cântă Red, mirabulos sunt e. Rock and roll. Oai de cap meu cât în spate. Din raiul se lumină. Jet. Hai să merem, copii. Chișeți în friză. Ia-l-ai pe ăla. Hai, că și o să mai noob ca el. Și mai noob ca el. Carul dat că și chiși în friză. Tu ai da, mă, Maxwell. Pac, frumos. Te-am spart. Hai, tati. Uai. Fuck. Goddammit. Din cancea, mă. Jet! Je parle, am zis. Am murit singur. Ai turetă? Ăsta a pus la noi turete. Eu n-am văzut-o, i-am săpat. Băi. Tenisman. Cra, căpriță-ța. E ziua în care șmecher foarte tare. Dică ăștia, mă. Hai, mă lăsați cu șmecheria astea. Cum făceam de astea, unii nu existați pe lume. Să ai de capul vostru. De răzvechi. Sau... Ui, tureta vieții. Ia-și pe ăștia, ai de capul. Da, să putea. Iau și pe asta. Ăsta, vai de capul tău, copilule. Ia, ai de cap. Dar mă uit să-l chiși în freză pe ăla. Ia. Pac! Som! Băi, lasă-l acolo. Băi, de ce le-ai luat? Băi, eu ți-am dat voie să le iei. Pune-l tu înapoi. Bine că nu-l pui înapoi. Și uai din mine. Eu sunt așa, cum ai cu accent de ăsta. Doamne ajută. Șezătoare lui ajung. Ce bine a pus tureta asta. Te-am spart pe tine? Nu mai comenta. Nu-ți dau eu voie. Eu. Yes! Frumos, am mers, am plecat. Da, mă, eu ce aici? Numai pe sus pot ajunge. Nici pe sus nu pot.
Nu ce-a făcut el acolo, adică... Stă. Doamne, dăm cu echipieri mai buni. De ce mă pui întotdeauna cu nubii ăștia? I-au pus o turetă și am șmecheră. Că de joc eu cu Tony. E artilerie la noi în bază. Nu mai șmecherii de-astea. De 2 lei bani. 2 lei bani. Am inventat cuvinte noi. Ui! Hai! Fuck! Să putea! Scuze că suflu microfon. Vai, să putea să nu pic. Să putea, mă, săpunarul. Hai, Dinamo. Hai, mă, mai ai o somn acolo. Dormi în pace liniștit. Ce, Doamne? Eu chiar nu acum. Hai, refac eu viața la nu mere. Nu se poate. Bun. Să pușc în partea aia. Să o sparg. Bun. Sparg în partea aia. Hai că nu mai am. Bun. Acum pot să... Oh, m-a ajutat pe mine mai mult decât trebuia. Briliant a fost asta. Nu-i problemă. Nu-i problemă. Nu-mi pun probleme. Nu. Ia! Ai! În echipă cu mine și... Ia cam 7 kg, 8. Oh. Perfect. E ziua în care... Ce nubii să ăștia, Doamne feri. Oarecare să scot mașina din parcare. O scot pe... din lansare. Că vreau să fiu oarecare. Ai ce de nemănăladii. Și ce mă crezi. Ia mă, da. Și bine că atunci am putut sări. Fai. Ciurul. Plămade! What? Băgam i-aș piciu. Buf, așa. Ia. A intrat unul la nou. O și tante zburătoare. Dă-i, dă-i măcar să știe, Dante, dă-i! Dă-i, dă-i!
Stai că am oviu și eu nu mai te chinui acolo, nu știu, întotdeauna când nu vreau. Bă, care... Chiciorul, mațele voastre. Mă, nu mai de nimeni. Bă, tu ești șmecher. Eu-ți rup palca. Hai că gata, în sfârșit am câștigat și noi odată. Da, domnul. No, oameni buni. Acest mirabulos episod s-a cam încheiat. Să vedem avantaje, ce-am primit și cum, când. Și da. Am câștigat. Am nici pe locul 2. Serios. No. Ei, oameni buni, asta a fost tot pentru astăzi. Ne revedem data viitoare.